Cearcă Elyounoussi un șut, mingea respinsă de Jalen Lescott și acum contraatacul Angliei cu pasa foarte bună a lui Carroll pentru Ashley Young, are viteză bună Young. Young lângă el Hangeland, Young, dribbling excelent al lui Ashley Young. 1-0 pentru Anglia. Ashley Young a făcut o fentă de nota 10, așa cum este și numărul său național al Angliei, și deschide scorul în minutul 9 la Oslo. Ce fază frumoasă face Young, care este la al doilea meci consecutiv în care marchează pentru naționala Angliei. El a reușit să marcheze și împotriva Olandei în februarie. Atunci însă Anglia a pierdut pe teren propriu în fața selecționatei olandeze. Încă o dată îl vedem pe Hangeland depășit în această fază, ca și Demidov. Driblingul decisiv făcut în fața fundașului de la Real Sociedad, Vadim Demidov. Și finalizare de clasă. Iată, Hangeland este depășit. Demidov era și el lângă fundașul lui Fulham. Și finalizare foarte frumoasă a lui Ashley Young.